primar și pe finalul discuției, haideți să abordăm un subiect extrem de sensibil. Bugetul local. Cum va arăta anul acesta și dacă vă veți descurca? Da, va fi un buget de austeritate, ceva mai mic decât anul trecut, cu 5-10%. Așteptăm să fie aprobat la nivel județean pentru a ne se transmite indicatorii de la nivel județean, cei pe care guvernul îi trimite în teritoriu, după care noi deja l-avem conturat, schițat și la câteva zile vom aproba și noi. Va fi un buget de austeritate. Va trebui să asigurăm, în primul rând, utilitățile la școală, la grădinițe, curățenia, lumina pe străzi, salariile pentru personal, întreținerea grădinii zoologice, a parcului de cultură, a parcului și a grădinii publice, a bibliotecii, funcționarea celor alte instituții care țin de primărie, va fi foarte greu și, nu în ultimul rând, mă deranjează foarte tare faptul că, în afară de a asigura salariile cadrelor didactice și a celor din învățământul de la grădinițe, va fi foarte greu ca bani pentru investiții pentru școli să fie asigurate fondurile minimale necesare unor reparații de mai mică sau de mai mare amploare. Singurul lucru pe care îl putem face este acela de a întreține în continuare centralele termice, de a plăti consumurile care sunt foarte ridicate, atât la curent electric, dar cele mai costisitoare fiind cele de la gaz metan. În ceea ce privește reparațiile curente din timpul verii, să vedem pe parcurs ce putem face, pentru că dacă anul trecut școlile au reușit să pe timpul verii să asigure o curățenie și o igienizare corespunzătoare a școlilor prin eforturi proprii, nu știu dacă și anul acesta tot prin eforturi proprii vor mai face lucrul acesta și este o problemă care ne dă bătăi de cap de pe acum. Da, și totuși mai am o ultimă întrebare. Spuneți-mi dacă vă mențineți intenția de a face acel împrumut bancar pentru a realiza cele 5 obiective, da, de parcă, dacă nu mă înșel. Da, este vorba de un împrumut bancar care va acoperi un număr de 4 investiții. În primul rând este vorba, țin să reamintesc lucrul acesta, este vorba de canalizare menajeră pentru cartierele Munteș, Podenul, vis mai de mult al Bârlădenilor, care cred că va prinde contur încă începând de anul acesta. Este vorba de modernizarea cinematografului Victoria, prin reorganizarea arhitecturii interioare, a funcționalului interior, transformând dintr-o sală imensă cu 400-500 de locuri în 3 săli mai mici la nivel civilizat european. O a treia lucrare fiind transformarea fostei băi comunale într-un centru de sănătate, așa cum este, de exemplu, la Piatra Neamț, cu cele mai noi tehnologii, dacă vreți, pentru acest lucru. Și, în ultimul rând, transformarea celor 3 terenuri de tenis din grădina publică într-o bază modernă de sport, care va cuprinde încă 6 terenuri de tenis de câmp, spații de depozitare a materialelor, de recuperare, de dușuri, de băi pentru sportivii care vor veni, pentru tinerii care vor veni acolo. Repet, pe lângă cele 6 terenuri de tenis, în proiectul și studiul de fezabilitate, fiind introdus și un teren de mini-fotbal atât de căutat de tinerii din municipiul Bârlad. Da, vă mulțumesc!